Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce gândește, ce simte, ce face și ce urmează să se întâmple în relația în care ești. Ce urmează să facă persoana asta în legătură cu tine. Dacă vrea ceva serios, dacă nu vrea, poți să te gândești și la un prieten și la o persoană din jurul tău, în general vorbind. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra galbenă. Să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra mov. Hai să vedem așadar ce gândește persoana asta în legătură cu tine. Ce simte? Bun. În momentul de față, persoana asta, să știi că te spionează online. Se uită mereu dacă ești activ, dacă ai mai postat ceva. Se gândește că este foarte atras de tine, însă evită ceva stabil, evită ceva serios. O conexiune văd cu zodia Săgetător sau zodia Taur, Balanță. Acest om se gândește că, pe de o parte, vrea ceva serios cu tine, vrea ceva stabil, dar pe de altă parte vrea să se și distreze, vrea să se simtă și bine. Și așa, alături de tine, e ca și cum se gândește că a găsit acel echilibru între pasiune, între dorință și între o relație serioasă. Văd o femeie în mintea sa, asta dacă ai întrebat de un bărbat, o femeie cu un copil sau o femeie care poate avea niște probleme. Să vedem ce simte pentru tine. Bun. Persoana asta este destul de geloasă și este teamă să te piardă, este teamă de reacția ta de fiecare dată. Câteodată este foarte prins de tine. În alte dăți nici nu vrea să audă. Este teamă de scandale, este teamă de discuții în contradictoriu. Să știi că este o persoană echilibrată, cineva care își dorește liniște, văd aici. Dar în același timp simt multă indecizie din partea sa. Este agitat la gândul că te pierde. Fie de la muncă, fie în general vorbind. Și luptă, încearcă să te convingă, încearcă să lupte. Hai să vedem ce face în momentul de față în legătură cu tine. În momentul de față, văd că se gândește să facă un drum lung împreună cu tine sau poate ați făcut deja un drum lung. Văd foarte multă oboseală aici. Ce mai văd este faptul că persoana asta se străduiește foarte mult să-ți fie alături. Este teamă de niște secrete pe care le poți afla. Luna. Da. Uite, deci, din nou, o persoană care se împarte între două femei, între două situații și în legătură cu tine, să știi aici că acest om încearcă din greu să facă ceva, dar e ca și cum e nevoie să te sacrifice în momentul de față. Hai să vedem ce va face în continuare în legătură cu tine. 3 de monede. 7 de bâte. Uite. Legătură cu tine, văd aici că va dori să faceți o anumită activitate împreună, să construiți ceva împreună. Va încerca să se apere foarte mult în fața ta, în fața celorlalți. Și uite, văd aici că va încerca să lupte pentru tine. Mai departe,
Trei debute, uite, un drum scurt pe care îl va face către tine. Va lua atitudine și va rezolva ceva legat de niște rude, ceva legat de un cerc mai mic de oameni din jurul său. Aici va sta și va studia foarte mult cum anume a evoluat relația voastră și văd că în următoarea perioadă va studia o problemă aici legată de o moștenire, legată de ceva important. Va simți o durere foarte mare, așa cum spuneam, și va încerca pe cât posibil să-ți spună nu mă lăsa pentru că îmi frângi inima, nu mă lăsa pentru că țin la tine. E ca și cum aici se va ruga sau va încerca să facă ceva. Hai să vedem. Ok. Uite, aici va face un drum către tine. Mai văd o conexiune cu zodia Rac, deci, sau cineva care îi vine de la drum. Deci se întâlnește cu o persoană și nu-ți spune sau evită. Da, unii văd că e posibil să vă aflați într-un triunghi amoros sau să vă aflați în relație cu o persoană care deja este sub influența altcuiva. Adică este cineva care se bagă aici între voi. Mama, o prietenă, o colegă, cineva se bagă în toată povestea asta. Persoana asta va evita să-ți spună despre niște planuri aici pe care le va avea în legătură cu un drum sau, din ce văd, va încerca pe cât posibil să te convingă de o anumită situație. Va țipa sus și tare că te vreau, că simt că nu mai pot. Da, deci nu văd nimic concret aici. Nu văd nimic concret. Văd drumuri, văd discuții. Persoana asta va lupta. Hai să vedem ce spun cărțile. Au sărit câteva. Este cineva care a suferit mult în trecut. Mai văd o relație veche aici, care este bazată pe bani, în sensul că vă place să vă distrați împreună. Dar mai văd și o relație pe care persoana asta o are. Este o relație în care ei sunt uniți de bani, deci poate e vorba de altcineva. Și pentru cei care vă aflați într-un triunghi de genul. Uite, aici ceva legat de o călătorie. Deci persoana asta pe de o parte și-ar dori o relație deschisă. Da? Vrea să se elibereze de niște angajamente. Văd o femeie aici mai în vârstă, o femeie singură, poate mama sa, și văd și o călătorie, o vacanță. Mi-apar noi persoane, să știi. Mi-apar noi persoane. Da, am întrebat de secrete și de chestiuni de genul acesta care țin de familie, de grupuri de oameni. Deci ceva aici ce nu-ți va spune. Sau ceva ce va evita să comunice. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Și te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi sau la încă un alt număr. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, funcție gratuită pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare, să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem ce gândește, în primul rând, în legătură cu tine, persoana din mintea ta. Nouă de cupe, foarte interesant. Cavalerul de cupe, 10 de spade, 2 de spade. Persoana asta se simte foarte atrasă de tine, dar are impresia că va fi respins sau respinsă dacă îți scrie, dacă vine către tine. Se gândește că ești persoana potrivită din punct de vedere emoțional.
dar rațional ceva nu-i place, ceva nu-i convine. Poate nu știe dacă ești singur sau singură, simt aici să transmit. Însă mai văd și pe cineva care a suferit din dragoste sau care suferă dintr-un anumit motiv în momentul de față. Poți avea aici legătură cu o persoană foarte mândră sau o persoană căreia îi place foarte mult să meargă din floare în floare. Persoana asta se gândește că ești potrivit sau potrivit pentru ea, dar se gândește că ai putea să îl rănești sau să o rănești. Să vedem ce simte în legătură cu tine. 5 de bâte. Simte gelozie. E agitat atunci când se gândește la tine. Regele de cupe. O conexiune cu o zodie de apă. Rac, scorpion sau pești. Simte aici că tu apăși niște butoane, da? Ai un rol foarte important în viața acestui om. Îi atingi foarte mult sufletul, așa cum spuneam, și din acest motiv este teamă să nu sufere. Văd aici un drum la care persoana asta se gândește. Poate mai este cineva în viața sa. Ce mai simte, da? Avem 5 de cupe, 7 de monede. Omului acesta îi pare foarte rău după trecut. Ceva s-a întâmplat acolo. Îi pare rău că nu a vorbit cu tine mai devreme, îi pare rău că nu ați fost împreună la timp. Sau îi pare rău de niște lucruri care s-au întâmplat aici, o despărțire, o respingere. Acest om se gândește foarte mult fie la trecutul tău, fie la trecutul vostru, depinde de situația în care vă aflați. Hai să vedem ce face în legătură cu tine în momentul de față. Ce face? Regina de cupe. Din nou, deci regina de cupe, regele de cupe. Este o energie aici de suflete pereche, văd eu. Deci vă gândiți unul la celălalt. Te studiază. Trei de bâte. Uite, persoana asta vrea să vă apropiați mai mult în momentul de față și se gândește aici la o eventuală călătorie împreună sau face un drum cu gândul de a te căuta, cu gândul de a ieși împreună. Hai să vedem. Paj, uite, te studiază foarte mult sau îți studiază foarte mult trecutul. Îți studiază foarte mult activitatea pe care o ai. Mai văd aici un cadou pe care ar vrea să ți-l facă. Aici văd că va lua atitudine în legătură cu tine în viitorul apropiat sau ia legătură în momentul de față. Este teamă, repet, este teamă de o respingere. Este teamă de situația în care sunteți, pentru că omul ăsta, așa cum am spus, simte o atracție foarte puternică. Uite, doi de cupe, roata destinului. Și până la urmă se lasă purtat de această situație și ia o decizie și vine către tine. Bun, hai să vedem acum ce va face în legătură cu tine persoana asta. Trei de spade, își va călca pe inimă, va lăsa orgoliul deoparte. Se va simți puțin dezamăgit sau dezamăgită, mai văd aici. Va dori să iasă cu tine, va dori să vă întâlniți, să comunicați, să faceți un drum împreună, foarte multe activități. Deci persoana asta să știi că te urmărește, vrea să fie cu tine și uite, vrea ceva foarte stabil.
și va acționa foarte rapid. Foarte rapid va acționa. Mai văd aici că este posibil ca acest om să fie puțin invidios sau să se simtă cumva ciudat că tu ești mai sus decât el sau decât ea din punct de vedere profesional. Va lăsa această dezamăgire în urmă și va veni către tine, cu siguranță aici. Uite, văd un drum, văd niște mesaje frumoase pe care ți le va transmite. Mai văd o conexiune cu zodia berbec, taur, fecioară, capricorn. Poate se gândește să-ți facă un cadou sau se gândește să te ajute cu ceva anume. Și din nou, doi de cupe și roata destinului. Deci, dragilor, aici este ceva destinat între voi. Și eu văd extrem de multă energie pozitivă. Hai să vedem și oracolul ce spune. Iar au ieșit multe cărți. Da, posibil să fie un suflet geamăn aici. Adică o persoană cu care tu te asemeni extrem de mult. Și uite, văd o întâlnire. O nouă persoană, pentru unii simt aici că este vorba despre o nouă persoană la care vă gândiți și nu știți ce vrea omul ăla de la voi. Păi consideră că semănați foarte mult și își dorește foarte mult o întâlnire. Aici văd eu o întâlnire foarte drăguță în care persoana asta va dori să te cunoască mai bine. Văd faptul că acest om este într-o etapă a vieții sale în care iubește cu adevărat. Deci este prima dată când iubește cu adevărat acest om aici. Nu a mai făcut-o până acum. Este absolut fascinat. Aici văd că va lua o hotărâre privind o nouă dragoste, privind o nouă etapă. Uite, în urma unei călătorii îndepărtate. Poate de mult timp, nu știu, a fost rănit acest om și a considerat că e mai bine să fie singur sau singură, doar că acum, uite că nu va mai dori acest lucru. Da? Mai văd o întâlnire între voi la o petrecere, la o distracție. Dar aici, dacă tu încă nu cunoști foarte bine persoana asta, eu aici văd o atracție foarte mare între voi, văd că veți fi foarte fericiți împreună. Dar, repet, acest om va lua atitudine. Dacă vă cunoașteți de mult timp, aici văd ca o resetare în cadrul acestei relații, în urma unei călătorii. Da, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, contează foarte mult pentru mine și acestea fiind spuse, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.